Numele meu este Babă Radu, am 30 de ani, sunt din Gura Râului, județ Sibiu. Am lucrat în străinătate pentru o perioadă scurtă de timp, am revenit în țară. În urmă cu 3 ani de zile am achiziționat 10 Angus și un taur. Am fost motivat de afacerea mică pe care o am acasă și de ajutorul acordat de echipa tânără de la Asociația Amber din Angus, România. Avem nevoie în continuare de sprijinul dumneavoastră pentru o dezvoltare continuă și durabilă, pentru a da plus valoare produselor europene proaspete. Sfătuiesc tinerii să se întoarcă în satele românești, în natură, pentru că avem un potențial foarte mare care trebuie valorificat.